Centrul perinatal și unitatea primirii urgente a Spitalului Raional Căușeni au fost dotate cu echipament medical de ultimă generație. Acesta a fost donat de Fondul Națiunilor Unite pentru Populație, oferind suport Guvernului Republicii Moldova în asigurarea sănătății sexuale reproductive pentru populația locală. Așadar, investițiile totale se ridică la aproximativ 7 milioane de lei. De asemenea, centrul perinatal a primit în gestiune o ambulanță de tip A, care va asigura transferul rapid al femeilor cu risc de complicații și naștere prematură către centrele perinatale de nivel superior. Datorită calității serviciilor spitalului, fluxul de pacienți care se adresează la noi este ușor în creștere, ceea ce ne motivează să creăm noi perspective. Tindem spre noi performanțe cu echipamente noi care vor simplifica munca medicilor și îi vor ajuta să stabilească un diagnostic clar și prompt. De asemenea, acum prestăm servicii medicale atât populației Republicii Moldova, cât și persoanelor refugiate, susține Viorel Ceban, directorul Spitalului Raional Căușeni. Pe lângă reabilitarea și dotarea mai multor secții cu echipament medical, în Spitalul Raional Căușeni a fost înființată și unitatea pentru supraviețuitorii violenței în bază de gen, inclusiv a violenței sexuale. În cadrul unității sunt disponibile o sală de examinare ginecologică cu echipament medical performant, o sală de suport psihologic, camere pentru personalul medical și un bloc sanitar adaptat nevoilor persoanelor cu dizabilități.